Ca de obicei, domnul Căldare formulează niște sarcini foarte provocatoare pe care trebuie să le comentăm. De ce în Moldova se votează după instincte gregare, ca turmă, urmând anumite preferințe, în ghilimele, geopolitice, în ghilimele? Aici, de fapt, sunt două probleme. Aspectul pretins geopolitic și aspectul real, gregar, de turmă. Însăși procesul alegerii, însăși democrația, ea nu poate exista decât atunci când societatea este redusă la turmă. Nu este vorba că noi am devenit, cum s-a spus aici, ne-am întors la comună primitivă. Noi am degenerat la comună primitivă, deoarece comună primitivă deja este o degenerare, nu este un punct la pornire a pretensiei evoluției, este locul final al degenerării umanității. Pentru a reduce o societate, un popor, la starea de alegător, de electorat, trebuie să-l reducem de la cultură la statistică, să-l facem din el să fie populație și nu popor. Atunci când membrul acestei populații acționează, reacționează mai degrabă, ca câinele lui Pavlov. Îi se dau niște anumite beculeții, se aprind și îndată lui începe să-i curgă respectiva salivă. Fie că acest beculeț simbolizează pentru el Occidentul, fie că simbolizează Orientul. De ce spun că este o alegere fals geopolitică? Din cauza că alegătorul așteaptă aceleași lucruri. Unii așteaptă aceleași lucruri de la beculețul UE, după cum celălalt, exact aceleași lucruri așteaptă la beculețul Rusia. Reflex condiționat. Absolut condiționat și absolut aceeași salivație se așteaptă în cazul ambelor beculețe. Asta este o preferință fals geopolitică. Mai mult decât atât, eu aș numi aceasta că nu este vorba la modul real de geopolitică. Este vorba de o alegere civilizațională. Aici s-a spus că, într-adevăr, oligarhia nu are naționalitate, sunt absolut de acord cu acest lucru. Dacă prin oligarhie înțelegem, dacă prin acest termen înțelegem acele forțe economice care și-au privatizat puterea de stat și o mânuiesc în interesul lor. Acest proces de consolidare a oligarhiei în lume, el încă e proces, încă nu s-a finalizat. Și în această luptă pentru a finaliza acest proces, diferite grupări oligarhice folosesc diferite beculețe. Iar noi, dacă suntem fragmente dintr-un fost popor, care nu mai există, acum suntem doar o populație care din inerție vorbește o limbă moldovenească, românească sau respectiv rusească, noi, ca fragmente dintr-un fost popor care ne aflăm izolați într-o masă electorală, într-o masă de populație, noi nu putem decât să facem ceea ce a și spus un antevorbitor, să încercăm să readucem populația prin informare, prin educare, prin iluminare, la a cunoaște acele valori naționale și prin împărtășirea lor, prin acceptarea lor, să redevenim popor. Nu integral, că, mă rog, nu putem noi să asigurăm pe parcursul unei generații în condiții de democrație ca să putem răspândi aceste valori naționale. Deci democrația este incompatibilă în principiu cu orice fel de valori naționale. În general, democrația este incompatibilă cu condiția de om, în general. Ea este compatibilă doar cu condiția de câinele lui Pavlov. Aici ar trebui să accentuăm acest aspect al elitelor. În democrație, elitele sunt în principiu necunoscute de către cei care votează. Deoarece se votează în democrație numai clovnii.
numai persoane interpuse. Fie că e vorba de o molie genetic modificată, fie că e vorba de un dulău mai mult sau mai puțin, să spun așa, da, mai mult sau mai puțin ascultător de lesa care îl ține. Elita adevărată niciodată nu este aleasă. Elita adevărată ea se impune în mod fățiș, în mod vădit, cu toată autoritatea și aici, în acest sens, cred că culturologul Gumilev are perfect de dreptate când se referă la fenomenul pasionarismului. Iar așa numitele elite de astăzi, care sunt de fapt anti-elite, ele se substituie elitelor adevărate prin viclenii și fraude și apoi le nimicesc elitele adevărate fizic, le extermină. Pentru aceasta se folosește, normal, că fie Revoluția, gen 1917 sau 1859, ca aceeași Revoluție, dar în condiții diferite, fie că este vorba de un proces electoral democratic impus din exterior, la fel prin forța armă sau amenințării aplicării armelor, unde cum s-au instalat democrațiile în toată lumea. Adică, în condițiile democrației, nu poate fi altă soluție decât votare cu turmă. Că dacă ar fi o votare ne de turmă, atunci îndată democrația și-ar arăta chipul său hidos, totalitar, și ar extermina pe cei care nu votează ca turmă, ca să reducă înapoi la normalitatea democratică, la câinele electoral al lui Pavlov. Adică, în această întrebare, ca să revenim deja pentru totalizare, în această întrebare, de ce se votează la noi ca turmă, urmând criteriile geopolitice, acum pot să formulez că la noi nu se urmează criterii geopolitice, ci în cel mai bun caz se votează doar după beculețe pseudo-geopolitice, și se votează așa cum este firesc pentru orice democrație. Se votează la nivel de câine electoral, la nivel de nu popor, ci electorat, care este incompatibil cu starea de popor. Cât privește acele insulițe care votează nu cu turma, și nu ca turmă, mai degrabă, ele votează nu după criterii geopolitice, după criterii civilizaționale. Când răului absolut, care este întruchipat de către așa numite valori ale Occidentului, îi se opune un rău relativ sau anumite, cum să le spun așa, nădejdi nostalgice legate prin inerție de ceea ce este întruchipat prin cuvântul Orient. Sau, normal că se referă nu la Orientul extrem, ci se referă la Orientul foarte apropiat, care se numește, și nu din sud, ci din nord, și se numește Rusia. Eu am participat la alegeri și am votat. Am votat în mod conștient în favoarea unei persoane. Pentru prima dată am considerat eu, cunoscând foarte bine procesul politic din Moldova din 88 încoace, pentru prima dată am putut să votez nu pentru răul mai mic, adică pentru contra. Am votat pentru un pozitiv. Poate că e insuficient, dar este pozitiv. Ciubașenko. Normal că fac abstracții de acea atmosferă în care este în mod artificial cufundat Ciubașenko, dar am votat anume în cunoștință de cauză pentru un pozitiv, nu contra cuiva. Pe data de 30 octombrie, populația este nevoită să iasă să voteze contra răului absolut, folosind pentru aceasta votul pentru răul mai mic.